Bună! Bună! Și bine ați venit la un nou episod unde azi înapoi revenim cu FC Mobile și o să facem challenge unde avem voie să facem numai șut normal, n-avem voie power shot, n-avem voie long shot, adică long shot avem voie, dar numai cu șut normal, n-avem voie finesse. Așa că haideți în primul match. Ok, suntem în match și cum puteți vedea în ultimul episod eu l-am bătut pe Costi. La limită. Aoleu, bine, da, cam la limită, da. Dar oricum, lăsați în comentarii, nu trișați, cine credeți că o să câștige. Costi, hai, vorbește și tu. Păi ce să zic, eu cred că o să câștige Philip. Vorbește puțin mai tare, că nu te aud abonații. Cred că o să câștige Philip. Schibidi. Ia fi atent la setul ăsta. Adu-ți aminte că avem voie numai șut normal. Da. Ia, fii atent. Nu, n-are cum! Yes! Acolo un fines mergea perfect, frate. N-are cum. Ok. Ok, Berardi. Gata, aici începe. Da, du-ți aminte, n-ai voie să mergi. Ei, Berardi, Berardi. Cola lui Lewandowski. Ok. Am deviat-o puțin. Ai deviat-o. Ai dat-o cam puțin în jos, dar mi-era frică. Bă, n-ai voie power shot, nu înțelegi? Ia să vedem. A fost deviat oricum. Ia să vedem. Bam. Fac și la glume, oricum ți-o iau. Ce? Ok. Nu știu. Hai, Costi, vorbește și tu, bă. Gigile. Bă, vorbește mai tare, că nu te auzi absolut nimic. Ce să zic? Nu știu. Offside. Offside. Ah, ok. Hai că. Golapsa, ce golapsa? Nu știu ce să zic eu de golasul dacă a fost ăla, dar gol. Ia uite, a fost! Aia a fost, s-a văzut, ia uite, mașină de... Hai de skip. Arbitra. Ce ai plătit, mă? Brânză? O notă de cașcaval. Firari. Ce? Bă, arbitra, tu vrei să mă testezi? Așa, se opri și mie la episodul trecut, așa că dați și suportul. Ok, șeful. Ai încercat de acolo? Păi tu cine ești, mă? Cineva! Și când dai gol, nu? Ți-am zis eu. Petit! Ankara Petit! N-are cum. N-are cum. Am vrut să dau pase, dar ai blocat-o și după... Nu știu ce s-a mai întâmplat după aia. Nu, dar de ce o dai în față? N-am dat through.
Firari. Păi rămâne 1-1 până acum. Ok. Mi-ai luat fața. Nu! De ce făcuia? Când ai dat pas, am vrut să dau tackle, să o prind. Și s-a pus, parcă am vrut să o deviez. Da, așa pățesc și eu de multe ori. Prea mult tichis-michis. Nu. Da, ok. 1-1. Deci mai avem 2 meciuri să vedem. Să vedem. Și ne vedem în următorul. Nu? Ok, băi, fete, revenirăm în al doilea meci și înapoi. Lăsați în comentarii cine crezi că o să câștigă. O să câștige, scuzați-mă. Păi, nu știu ce să zic, dar Bono cam e bun în poarta ta. Mi-e cam frică de Bono, sunt sincer. Alexia, acum vezi să-ți dau mare gol din Stevie foarte. Ce, mă? Skibidi foarfecă? Ok, ia să vedem. Ia uite că m-a prins. Deviat. Ok, nu știu cum. Mai bine pentru mine. Ai dat gol din offside, așa că... Bă, dar nu pot să-ți bag la joare. Ce, mă? Să stau la joare, nu pot. Nu știu ce s-a întâmplat acolo. Ce pe titi, leagă. Ah! A dat și un normal, ai văzut? Păi capul nu, în teorie se spune sau nu? Capul nu se pune în teorie. Bă, da. Ți-am pus presiune acolo. Am făcut presiune ca să fie în offside. Ah, picior! Mi-a trăznit piciorul și acum mă doare rău. Facă-l clip. Și un normal, să știi. Exterior! Da, nu e vina mea, frate, am dat și un normal. Exterior, nu? Păi n-am dat, n-am vrut să dau exterior. Bine, mă, bine, zi ce vrei tu, bine. Rămâne 0-0. Nu, stai de să-l 0-0. Nu mă aud. Dacă tot să se Da bine, mă, hai să spune. Nu. Prea târziu. Bine, hai. Ăsta dacă era, da. Ce? Ce? Ok, măcar s-a fost half time. Ok. 0-0. Încet. Firea. Alexis, iar. Dar ce crezi, o să mai câștige Leverkusen și anul ăsta ca... Nu știu ce s-a întâmplat. Dar crezi că o să mai câștige și anul ăsta campionatul Leverkusen? Nu mai câștigă. Da. Păi nici, eu cred că a fost tot timpul nimereală. Nici ca nimereală, numai că antrenorul a fost în prime-ul lui.
Ba nu, a venit Harry Kane la Bayern și de aia. No. A, da. Chiar că. Ok. Aia parcă trebuia să o prindă în mână. Bye. E faul. Faul, tu mi-ai făcut faul, tu ai intrat așa tare. Dacă vrei mai intru o dată, tare. Dar nu la leva. E moș, nu mai zic picioarele. Ce ai zis, mă? Ce mă? Are 35 de ani. Nu, n-am făcut. Am uitat să fac firari. Ok. 1-1. Adică 0-0 înapoi. Așa că mergem în meciul decisiv. Ok, băi și fete, putem să mergem în meciul decisiv. Dacă rămâne egal înapoi, mai facem un meci. Așa că haideți să vedem cum o să meargă. Bă, parcă cine a jucat cel mai bine a fost Berardi din tot. Nu minți, te-a făcut praf Berardi. Ea zice Petit. Petit? Nu știu. Petit a fost bun la apărare. Da, dar și puțin la pase. Da, astea și Petit. Da, a fost un stil de Modric meciul ăsta. Sau Kroos, mai bine zis. Ok. Papa? Opa. Și normal, să știi, ăla e și normal. Ok. E normal, dar oricum a fost deviat. Uite. Biutec nu spune că dai penalti la așa ceva. N-are cum. Am crezut că te dai pe mijloc. Eram fiș. Frate! Ok. Ce ai, mă, cu Sterling? Ce? Hai, lasă-o încolo, e treabă. Mai Mersi. văd și cât de mic e Sterling pe lângă muchiele. Da. E pitic, efectiv, pe lângă muchiele. This is Berardi. Ok. Rapid. Nu n-am vrut să dau acolo. Bă, dar jocul ăsta își bate joc de mine. A sunat cam ciudat. Jocul ăsta își bate joc. Își bate joc de mine. A, nu, fine. Bă, da, e că tu tot încerci finesul și ăștia. Mi-a venit finesca, adică eram foarte... Ce? Am uitat să mă întorc. Firari. Mi s-a blocat mâna pe aia de întors, frate. Da, Haaland, ți-a trecut mingea cu spate. Ok. În prima repriză
Voi câștiga al doilea meci. Al doilea episod. Nu! Nu. Da, de ce? Și tu ai fost în offside și ai dat gol. Haide, mă! Aveam piciorul sus, nu călcam. Ce e asta? Nu. Ce faci, mă? Ah, bine, mersi. Da. Ok, mersi. Nu știu. Mai bine nu dădeai atacul ăla. 1-1! Te-am sunat. Vreau să-mi dau autogol, dar am dat pe șut și a dat un faul. Am făcut intenționat asta. Da, știu, mersi. Da, frate, tu ai văzut ce offside au dat ăia? Da. Păi știi că Am era nevoie. gol, că mă duceam aproape și trăgeam un șut de rupeam planeta. Sau asta e la levă. Da, și aia putea să meargă. Corner. Bine a intrat, bine a intrat. Ce? Ok, n-are nimic. El nu pierde. Nu vreau să fac skill-urile, vreau să fac braziliana, du Brazil. Oh, ce bine intră Muchiele, frate. Na, păi este Inigo pe atac. Yes! Ok, știu ce fac aici. Ajungi. Bam. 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 Nu! De ce dai cu călcâiul? Nu ești Cristiano Ronaldo, frate! Dar de ce dă cu... Oblak? Doamne, Oblak! Oblak, stă așa! Frate! Ok, deci... Rămânem cu meciul decisiv. Ok, beși fete, suntem în meci și lăsați în comentarii cine credeți că o să câștigă acest episod. Că asta este decisiva sau egal sau ce aș fi, asta este. Păi, am întrebat pe tine, de ce ți-ai pus Athletic Club ca profil? Deci că... Păi mi se pare că din cauza că l-are pe Nico Williams, Aha. pe lângă asta mi se pare și revelații la Ligi. Ok. Odată i-a bătut pe Barcelona, 4-2. Bine, că Da. nici Barcelona face rea odată. Îl omorâși pe moș. I-am dat la stat. Ok. 1-0. Ce gol. Hai, dă skip. Era acolo la sărate. Ai luat-o cam riscant, ai tras cam de departe. M-am bazat pe sala în care și nu bun. Nu mă prinde Muchiele. Nu, dar ce pasa aia atât de proastă? A trecut avantajul, haide. Hai să apăt și de foarte multe ori. Deci avantajul eu am minge și să dă fault avantaj.
să cu Sterling. Bă, da, pierde timp! A, da, ai sărit, nu știu cum să-ți explic. Am intrat alfa sus. N-are cum. Bă, da, Haaland e înalt, frate. Hai, dar de cum cap, e spart pleaca. Băi, știi ce ar fi maker? Ce? Vezi, dacă se ajunge la 90 de minute și egal, să Da, meargă știu. până la final. O să o bagă, dar nu știm când. Abia aștept Mobile, FIFA Mobile 25, pentru că am văzut că Și normal! Și normal, frate! Și normal! Și normal! pe Lycan, o să văd pe Geraldino să-l avem în joc și o să mai avem și pe Robin. Arion Robin. Bă, da, shoot norm... E power shoot ăla. Oricum. Dar nu o să treacă timpul. Bă, dar îmi pare rău, dar nu mai joacă, nu mai bagă în joc. Nu este un jucător Icon de român, bă, sărate, bag doar pe Hagi. N-a ieșit. Ok, n-a nimic. Așa, să mai bagi și pe Eden Hazard Hero. Hero? Da, da, da. Să fie cel mai scump jucător, cel mai scump hero. Eden Hazard o să fie. Damn. Șmecher. Bine, asta cu FIFA Mobile pe PC24. Cardurile o să fie, dar prețul o să fie. Te rog! No! O, nu, ce faci aici? Nu, n-a vrut să fac aia. Ok, asta e gol. Știu că e gol. Ah, e centrare. Rapid, rapid, rapid! Costi, am o întrebare. Ai învățat să noți? Nu. Eu da. N-are... Dar n-are cum! Am dat în mingi! N-are cum, frate. Cine era ăla că îl dau afară în echipă? Cine e ăla, mă? Frimpong! Doamne! Doamne, Frimpong, firar tu să fii. Ok, băi, fete, revenirăm. Haide, băi, fete, haide, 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 haide. Sterling, ok. Ok. Firari. Ok, băi și fete, Costi câștigă. Dacă v-a plăcut acest episod, dați-o mai like și subscribe și ne vedem în următoarea. Pa, pa!